Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. A doua zi, al treilea episod cu versiunea 17.0. Da, de ieri n-am mai intrat pe această mapă. Oi, tot aici căluțul. Hai, căluțule, ți-ți plac răuțele și mie mândrățele. Ui, di căluțule, Necalu, op, eroină, op, op, o reină, op, o reina mea. Ui, sărin gardul, sărin gardurile cu căluțul meu. Cu căluțul, dor, dum. Povarăș. Să atacăm ceva, să distrugem ceva, să rupem gura lui cineva. Cine ți-o fi dată ție? Durum, dum. Arcu power. Durum, Ce mai ziceți, voi fraților, voi. O reină, op, eroină, op, o reină, op. Să luăm niște cărbune, op, o reină, op, eroină, op, eroina mea. Să fim pregătiți pentru orice eventualitate. Op. Calule, căluțule, ți-ți plac mândruțele. Eu te mor. Găsim aeron cu grămada, duru, dam. Și cu găleata găsim duru, dam. Să moară prietenii. Duru, dam, să le trăiască curvilii, la. Cine mare, Barosan. Cine mare, Barosan. Durum, dum. Cine mare, Barosan. Vine noaptea cu hoții și cu căcăcioscii. Daram pam, purum, dum.
Cine mare barosan durum dudum dum durum dudum dum. Să vină hoțul aici că îi rup capul cu bășina. Da, ram pam pam param pam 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 param pam pam. Bum, burum bum. Afară ninge cam povești și împodobește mamă Bradul odată că vin sărbătorile și vin bolunzi pe la noi. Și Bradul noi făcut. Ce-ai pățit voi? M-a bătut mama cu Bradul. De ce, mă? Păi a zis să-l împodobească odată. Când mi-a dat o carată de aia de-a lui Chichicean, vai, 3 zile stau în comă. Ui, duru, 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 dum, durum, dudum, dum. Cine mare barosan, turum, pam, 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 param, pam, pam, pam. Ștecher de ștecher, araș. Cine să ia de ou, de dragonul meu, că îi rup capurile și îl bag cu ele. Level 6 să facem, 7 să facem. Cu un cu moare să facem level. Da, deja am filmat 7 minute. Electroșocuri. Mi-ar trebui și mie durum dudum dum. Țarmăta de frunza, frunza lui peștelele. Călule, călușule, am crezut că ți-au luat grăunțele. Pam, pam, param, pam, pam, pam. Călule, căluțule. Hai găsură niște iron, durum, dudum, dum. Facem iară o armură. Cine mare barosan, da-dam. Am revenit cu filmarea. Uite o aia să mergem să omorâm o aia. Sau să o aducem acasă. Din două una. Dar mai bine o omorâm. Că spawnează altele. Asta e mai nene, mă. O, două bucăți de carne. Generoasă tare oița asta. Oița, da. Îmi bag piciorul că am tras departe, trebuie să mă duc să caut săgeata, că nu mai avem numai 19 săgeți. Trebuie să fac rost de săgeți. Uite porcul omor, ăsta e porcul țiganilor. Stai bă, porcule, asta mă auzi că n-am zis că te omor. Te omor, porcule, poarcărule. Numai bine, hai că poate și cumva că facem level. Da, nu prea. Poate cu asta facem level, dar nu cred că am.
Văcuțo, nu fugi tu. Dar nu mai trebuie să omorâm încă 3 vaci pentru a face level. Opa, durum, durum, dum. Am făcut parcurs. Aici ce era? Era o peșteră, durum, durum, dum. Am văzut porcul pe aici. Porcule, stai că nu pot ieși pe aici. Daram, right, pam, pam. Uite găina omorând găina. Găina, găina. O, tu nebun. Gata, am omorât. Unde ne vei casa? Căsoaca noastră. Căsoaca noastră. Paci. Uite aici. Să sărim gărdulețul. Da, că n-am putut. Asta e că mă urc aici. Opa, duru, dam, durum, dum. Punem și cărnița l-a făcut. Asta prima oară. Să punem asta aici. Oare din astea și din... Băi, cocălea... Ah. Durum, dum, right, taca, pam, right, taca, pam. Trecură rușii. Da, deci cam atât cu acest episod. Am fost Marian. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul acela de like și subscribe. Pa!